Nu ți-ai pierdut și nu ți-ai stins, credința iarăși te ridică. Poți fi căzut, dar nu învinți. Nu ești înfrânt cât ai nădejdea, și țelul ei rămâne sfânt. Nădejdea iarăși te întărește. Poți fi trântit, dar nu înfrânt. Nu ești robit cât ai iubirea curată și de neclintit. Iubirea iarăși te înalță. Poți fi călcat, dar nu zdrovit. Tăcești cât simți gândul și inima la ce-ai primit. Când inima ți-e în altă parte, chiar stând cu ai tăi, ești rătăcit.